Bună, dragilor! Astăzi vom citi Pit Motanul, Ador tenisii albi, împreună cu Bes, Bruno, Mico și Maila. Pit Motanul, Ador tenisii albi. Pit Motanul mergea pe stradă încălțat cu tenisii lui albi nou-nouți. Lui Pit îi plăceau atât de mult tenisii lui, încât a început să cânte. Ador tenisii albi, ador tenisii albi, ura prietenii mei, ador tenisii albi. Vai nu! Pit a călcat pe un morman imens de căpșuni. Oare ce culoare au devenit tenisii lui? Roșii. A plâns Pit atunci? E posibil să fi plâns, e posibil să nu fi plâns. Lui Pit îi plăceau în schimb atât de mult tenisii lui roșii, încât a început să cânte. Și el cânta așa: ador tenisii roșii, ador tenisii roșii, ura prietenii mei, ador tenisii roșii. O, nu! Pit a călcat pe o grămadă enormă de afine. Oare ce culoare s-au făcut tenisii lui? Albastru. Lui Pit îi plăceau atât de mult tenisii lui albaștri, încât a început să plângă. Ador tenisii albaștri, ador tenisii albaștri, ura prietenii mei, ador tenisii albaștri. Și cum cânta el așa, a început să plouă, așa că și-a deschis o umbrelă și stătea alături de păsăroi să nu-l plouă. Dar, vai nu! Mergând spre casă, Pit a călcat acum într-o mare baltă de noroi. Oare ce culoare s-au făcut tenisii lui? S-au făcut maro. Erau atât de frumoși încât Pit imediat a început să cânte. Ador tenisii maro, ador tenisii maro, ura prietenii mei, ador tenisii maro. O, nu! Pit a pășit într-o găleată plină cu apă, iar tot maroul, tot albastrul și tot roșul au dispărut. Oare ce culoare credeți că au devenit din nou tenisii lui? Ați ghicit! Erau albi, însă, pentru că au fost în apă, acum erau și uzi. Așa că Pit, mergând pe stradă cu tenisii lui uzi, floșc, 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 a început să cânte. Ador tenisii uzi, ador tenisii uzi, ura prietenii mei, ador tenisii uzi. Asta este povestea lui Pit și a tenișilor lui albi, care au devenit roșii când a călcat în căpșuni, s-au făcut albaștri când a călcat în afine, apoi au devenit maro când a călcat în noroi și au redevenit albi după ce a călcat în găleata cu apă. Iar acesta este Pit, care a ajuns acasă, s-a tolănit pe fotoliu, însă nu înainte de a se descălța. Asta a fost povestea lui Pit și a tenișilor lui albi.